Ei, am revenit, doamnelor și domnilor. Din acest moment o să o las eu pe Lavinica, da, să se ocupe cu designerica. Da. Am mai lăsat până la mașină, Julica. Lavinia, nu te sfătuiesc, spun să nu bei cafea cu sare în viața ta. Nu beau niciodată, eu doar mi-ai arătat, dar atât. Vreau să spun că am adus ischiul pe care ți l-am promis și te rog frumos să fii mândru și încântat, pentru că nu ți-am adus ca așa din sărăcie. Ia uite, eu ți-am adus două sticle, Julica. Eu nu te-am adus. Deci fii atent. Eu te-am adus. Eram atât de sigur. Eram atât de sigur că vei accesa la treburile astea. Hei, să ne înțelegem. Cea mică este a ta, cea mare este a Cristinei. Da, pune-o pe a Cristina sticla aia. Doamnelor și domnilor. Fiți atenți. Lavinica se ocupă cu designul, eu o să mă ocup cu invitații. Bine, să ne ocupăm dar împreună. Dar stai, facem așa. Gata, s-a desprins pariul acum. Hai, tragi. Eu am câștigat, s-a rupt brața, da. Deci am adus, gata. O sărbătorită vine astăzi la noi, o cunoscută interpretă de muzică populară, doamnelor și domnilor, vine la Dimineți cu Cântec să se serbeze împreună cu prieteni și cu interpreții dragi sufletului ei și inimii noastre, bineînțeles. Este vorba de doamna Camelia Conobiș-Bulpoiu, îi spunem bună dimineața, la mulți ani și bun regăsit, Camelia! Bună dimineața! Mă ridic, e mai bine așa. Nu, stai acolo că mă dau eu mai de aici. Să știi că stai în spatele meu și nu te văd. Acum ne vedem bine. Așa, sigur că da. Să știi că am venit astăzi cu o parte dintre prietenii mei, o parte din Dâmbovițeni, pentru că sunt mult mai mulți și mi-aș fi dorit să poată veni toți, dar situația este așa cum este. Nici spațiul vostru nu este atât de mare încât să-i aduc pe toți odată. Lasă că mai bine mai puțin și puri. Dar și ceilalți erau la fel de buni. Am glumit, mă, acum. Și atunci îți dai seama că era foarte bine, dar am zis să mă sărbătoresc alături de voi, de prieteni dragi și cum să fie altfel decât cu dâmbovițenii mei și de ce nu, și cu alți prieteni din alte județe. Pentru că te-ai ocupat la un moment dat al existenței tale și cu televiziunea. Așa. Hai să facem așa, să împărțim jumate-jumate și să începem de acolo să îi prezentăm pe prietenii tăi și pe invitații. Vrei să începem prezentările, dar da, să știi că mai lipsesc. Ca să știe lumea pentru prima dată cu cine avem de-a face. Sigur că da, trebuie să mai vină. Așa că așteptăm. O să începem cu cei care sunt aici. Corect. Păi am să încep așa, Cristina Păun. Bine ai venit, Cristina, îți mulțumesc. Bună dimineața, așa. Bună dimineața, bine v-am găsit. Mulțumesc de invitație, doamna Camelia. Ce să vă zic, la mulți ani, multă sănătate să vă dea mulțumesc. Dumnezeu și tot ce vă doriți dumneavoastră, să vă trească nepoți, să vă bucurați de ei. Și îmi pare nespus de bine că am întâlnit alături de dumneavoastră să fiu. Doamne ajută să fim sănătoși. Cristina Ilie, bine ai venit, Cristina. Bună dimineața, bine v-am găsit. Mă bucur să fiu alături de dumneavoastră într-o zi așa importantă. Vă spun la mulți ani să vă bucurați de tot ce e mai frumos în această lume. Eu oricum sunt mulțumesc. Aproape de dumneavoastră și... Ești de acasă. Da, sunt de acasă și sufletește și în orice fel. Vă mulțumesc mult că v-ați venit și la mine. Cu drag. E, păi cum puteam să vin? Cu mâna goală, fără copil? Nu, păi nu puteam. E și atunci... Cântecul să nu vii cu mâna goală. Nu e așa? N-am venit cu mâna goală, mi-am adus și întărire așa. Alina Comancolovici este fata mea. Bună dimineața. Nu zic bine ai venit, că ai venit cu mine în mașină, normal. Ce să zic? Am tot vorbit pe drum. La mulți ani, încă o dată îți spun. Mulțumesc, noi am spus mami. Și ieri, pentru că așa am convenit să o servăm duminica în familie. Multă sănătate, să ne fie alături mulți ani de acum înainte și să ai parte de tot ceea ce îți dorești tu. Mai bun pe lumea asta. Doamne ajută și voi să fiți sănătoși. Încă o prietenă dragă, Daniela Voiculescu. Bine ai venit, Daniela. Bună dimineața, Camelia, bună dimineața, Jul, bună dimineața, telespectatorilor. Sunt foarte onorată, Camelia, că sunt într-o zi atât de importantă pentru tine alături de voi. Vreau să-ți doresc tot binele din lume și mai presus de toate ceea ce dorești tu să fii să îndeplinească. Doamne ajută și ție la fel, să fim mulțumesc sănătoși. Să română. Mai departe, da? Mai departe, da. Alexandra Moiceanu, o prietenă dragă, frumoasă și tânără. Bine ai venit, Alexandra. Mulțumesc mult de tot. La mulți ani și din partea mea, să fiți sănătoasă și să vă bucurați alături de cei dragi, alături de copii și de nepoței. Câte aveți? Sigur că da. Ei, doi. Doi, să vă trăiască. Mulțumesc și ție, bebelul care o să vină. Doamne știi, este să un bebel pe drum. Așa că... Din mână în mână. La... Așa, mai departe. Daniela Zăbavă, bine ai venit. Bună dimineața, vă spun și eu. Bine v-am găsit, domnul Jul. Bună dimineața. Bună dimineața și celor de acasă. Ce să spun, mă bucur enorm că am onoarea să fiu alături de dumneavoastră și eu vă urez din sincer, un sincer la mulți ani din tot sufletul și să ne trăiți mulți ani fericiți,
să fiți alături de noi, Doamne, și ajută să ne îndrumați în continuare pașii și să ne susțineți ca de obicei. Să fim sănătoși. Mergem mai departe. Și cum se spune întâi, Doamnele întâi, stai, da, doamnele, că mai avem interesant. Cristina Mihaela Dan. Bine bună ai venit, dimineața, Cristina. Domnul Jul, bună dimineața, Lavinia. Bună. Doamna Conovici, vă mulțumesc foarte mult pentru invitație, sunt bună tare onorată, vă doresc bună și din toată... Bună dimineața! Vă ia doresc grădină, și lasă-mi eu de toată inima la mulți ani și să ne încântați în continuare cu vocea dumneavoastră deosebită, superbă. Mulțumesc! Și să fiți sănătoasă, că asta este cel mai important, și să vă bucurați de cei dragi dumneavoastră. Doamne ajută! Mulțumesc! Ei, și pentru că avem și un băiat? Deocamdată. Avem. Deocamdată. Avem. Dani Linca, un prieten vechi și adevărat. Bună dimineața, eu sunt cam obosit, așa că am adormit. Să stăm cafea cu sare. Da, asta vreau să zic. Abia aștept cafeaua aia cu sare de la domnul Jul. La mulți ani, doamna Camelia, să vă dea Dumnezeu sănătate, să fiți fericită, să vă bucurați de familie, de cei dragi, să nu vă lipsească nimic sufletește. Așa, doamne asta ajută. În primul rând. Mulțumesc acum, din toată inima. Dacă am făcut introducerea, am făcut dedicațiile, o să mai vină invitați pe parcursul emisiunii, o să-i prezentăm imediat la momentul potrivit, dar zic așa, ca să-i meargă treaba la Viniei cât mai bine, cât mai frumos, să începem cu cântec, doamnelor și domnilor. Și începem cu cântec, zic eu, cu sărbătorita noastră, cu Camelia Conovici Vulpoiu, care se pregătește aici în fața dumneavoastră. Iar, măi, știți cum facem? Camelia, stai mai un pic. Să lăsați cadourile acolo, că le dăm noi pe parcurs, ca să ne și dansăm, aha, să ne și jucă popor. Deci vrei să mi le oprești? Da, îi vreau să mă uit să văd ce și cu... E, m-am ai gândit interes? Să nu lăsați niciun cadou din mână, că s-ar putea să nu-l mai prind. Camelia Conovici Vulpoiu, zi! Doamne, de ce timp aleargă și nu vrea încet să meargă? Nu bate pasul pe loc, fuge parcă i-aș da foc. Tic-tac, tic-tac, orele se surg, anii mei iute se duc. Tic-tac, tic-tac, trece timpul așa, el trece viața mea. Zboară timpul ca nebunul, anii unul câte unul, roata vieții se învârtește și omul îmbătrânește. Tic-tac, tic-tac, orele se surg, anii mei iute se duc. Tic-tac, tic-tac, trece timpul așa, el trece viața mea. De-aș putea întoarce roata, omului i-aș schimba soarta, să nu mai îmbătrânească, viața să nu se sfârșească. Tic-tac, tic-tac, orele se scurg, anii mei iute se duc. Tic-tac, tic-tac, trece timpul așa, el trece viața mea. Anii mei iute se duc. Tic-tac, tic-tac, trece timpul așa, el trece viața mea. Doamnelor și domnilor, a făcut la Vinica operă de artă. O să vedeți la momentul potrivit
ce imaginație are și cât poate să o ducă mintea. Deci eu vă spun sincer că să pricepe și o să fie ceva extraordinar de epoc. Până atunci însă noi o să mergem cu Dani Linca mai departe. Dane, ia microfonul, uite de aici, de la doamna Camelia. Poți să-i dai și cadou în timpul acesta, pentru că invitații au venit și cu cadouri. Să rămână, să vă dea Dumnezeu sănătate. Ce cântăm? Fiind bărbat, sunt primul, nu? Da, te rog frumos. De viață, așa. Spargem viața cu tine, că ești pe post de buldozer astăzi. De buldozer, da. Așteptăm, mai aștept întăriri. Avem acum, o să intrăm și cu alți invitați din moment în moment. Regia, există acolo, la voi în regie, un buton pe care scrie lei. Doamne, nu mă îmbătrâni, ca să pot mereu iubi.
Mulțumim frumos, Cristina, ai o voce minunată. Am vrut noi să facem cu... Mulțumesc, într-adevăr, și eu mă numesc Cristina Mihaela Dan și probabil a fost o confuzie. Nu, nu, am vrut să facem o farsă. A, farsă, mai degrabă așa. Da, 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 da. Mulțumesc frumos, aia, m-am gândit, chiar m-am gândit. Ia și spune-ne cum faci o cafeaua dimineață, fiți atenți. E extraordinar. Da, te-a trezit? Ce să mă trezească, că fratele, deja cafeaua asta de nu-i ne vedem mâine. Intrăm și cu ceilalți invitați, doamnelor și domnilor, care sunt alături de noi, în timp ce la Binica mai are puțin de decorat acest torc. Crinu Spătaru, Florica Jinga, ei sunt alături de noi și le spunem bună dimineața. Ilona, ia uite și fete. Dă-te tu, de ce ai, de ce ai așa? Așa se poartă? Și la fete? Da, la noi în comune este o tradiție, fetele nemăritate poartă pălărie. Până se fetele nemăritate? Da. Voi bun românește, bă, tăștesc, adică cum o vezi cu pălăria în cap, te... da, bineînțeles. Și alea măritate ce poartă? Broboadă, batic. Am înțeles. Foarte bine. Bună dimineața, Crinu, bună dimineața, Florica. Bună dimineața și bine v-am găsit, vă spunem și noi. Ne bucurăm că în această dimineață deosebită să fim alături de dumneavoastră, să fim alături de doamna Camelia Ponovici. La mulți ani, doamnă, să ne trăiți. Mulțumesc tare mult. Că ne trebuiți și... Doamne ajută să ne întâlnim de fiecare dată la ocazii atât de frumoase. Bună dimineața, le spunem tuturor telespectatorilor care ne urmăresc în aceste momente. Bună dimineața, vă spun și eu. Bună dimineața, Jul și Lavinia. Bună dimineața. Bună dimineața sărbătoritei, prietenii mele, Camelia. Eu cred că nu prea am lipsit de la nicio sărbătoare a ta, Camelia. Da, nici eu. Așa este, da. Îți spun la mulți ani să fii sănătoasă, să te bucuri de copii, de nepoți, să te bucuri de tot ce e frumos în jurul tău și să rămâi aceeași colegă pe care o cunosc eu. Doamne ajută, mulțumesc din toată inima și vă mulțumesc tuturor că ați venit astăzi aici. Eu zic așa, până faceți voi schimb de cadouri. Schimb de cadouri e improbabil. Trebuie când să vă, da? Exact. S-o punem pe Daniela Voiculescu, o să preia microfonul așa. Doamnelor și domnilor, în premieră la Dimineți cu Cântec, pentru dumneavoastră, Camelia Voiculescu o să ne cânte un cântec frumos. Auzi, Cami, dar tu ți-ai făcut ceva așa, Cami, Daniela, ți-ai făcut ceva, nu știu, ți-ai vine ți-ai Paștele, ceva... Jul, vine Paștele. Da. Nu? Absolut. Dar cu ce te înfrumusețezi? Cu cafea cu sare? Foarte tare. Regia, să ascultăm! Daniela Voiculescu! Da. Cât voi trăi, îți voi cânta, măi, bătrânețea să-ți alin, măicuța mea. În viața ea pune cas și bucurii, măi, ai crescut pe lume o fată mândră ca să fii. Cât prin lumea școlinda, măi, dorul în suflet îl port și când viața mi-e mai grea, măi, dacă mă mai revedeam. Nimeni lume ca măicuța nu te plânge și când ți-este greu tot ia la la măicuța vin cu drag, măi.
să mă-i-mi dea. Plânge când plec, că nu știe dacă mă mai revedea. Când măicuța n-o mai fi măi, eu acasă pentru cine-i mai veni. Cât prin lumea școlindă măi, dorul în suflet îl port. Și când viața mi-e mai grea măi, la măicuța mă-ntorc măi. Nu știe dacă mă mai revedea mă. Râde, plânge, bucuroasă. Nu știe ce să mai îmi dea. Plânge când plec, că nu știe dacă mă mai revedea mă. Daniela, tu ești chiar din Pucioasa? Pucioasa. Să știi că se supăra pe tine. De ce? Păi, am fost eu la Pucioasa, n-ai venit să bem o cafea, să stăm, să discutăm. Dacă n-am știut. Aia, ai știut, dar n-ai vrut să vii. Data viitoare voi veni. Bine, promit. Ne întâlnim la Marinescu. Cu siguranță. Unde, ce și cum. Mergem mai departe. La mine aici zice că Maria Mădălina Lupu urmează la cântat. Maria, ia un microfon. A, tu ești cu Naiu? Am înțeles. Păi și de ce nu ți l-ai luat de la început? Cine este domnul care ți-a luat Naiu? Tatăl tău? Și cântă și el la Nai? Ia un microfon, imediat. Așa. Și în straiță acolo ce ai, Mădălina? Mai multe instrumente de suflat. Fluier, ocarină, tâlv, cimpoi. Păi și tu așa micută știi să cânti la atâtea instrumente? Da. Nu înțeles. Păi vezi că și tata cântă, dar cântă la alte... La chitară. Să rămână apărit. Zic să o lăsăm pe asta mică să ne cânte, da? Ia, luați-i microfonul, ia tu microfonul. Ce, cântăm o piesă la Nai Mădălina? Auzi, nu, stai așa un pic. Stai că vine Julica, dă la mine straița. Până când tu la Nai, suflu și eu în ocarină în astea. Deci de aici vine vorba să-ți o dau la ocarină, înțeles? Am înțeles, da, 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 da. Asta e ocarina sau ce? Asta e tufă de aia. E o tufă mai mică cu stâmpa de coarzii, dă poartă tufă aici și când îi superi spate tufa și stă că pac, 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 pac. Înțelegi? Pe unde să suflă fată? Pe aici? A, uite bă că a descoperit. Plângi când cânti o frățioasă. Să ascultăm pe Mădălina, zi! Thank you.
joacă lângă mama ta. Viața i s-a schimbat complet. De când a devenit bunică, artista Camelia Conovici e cea mai împlinită. Astăzi aflăm de ce i se spunea terorista. Hai la joc, hai la joc, nu mai sta, fată pe loc. Hai la joc, nu mai sta, joacă lângă mama ta. Dragostea, dragostea, ce-ar fi lumea fără ea? Ar fi ca ziua norată și ca noaptea întunecată. Florica Jinga iubește eleganța și are o colecție impresionantă de rochii scumpe. După publicitate aflăm ce a cumpărat artista în loc de bomboane. Ar fi ca ziua norată și ca noaptea întunecată. Am revenit, doamnelor și domnilor. Pentru următorul nostru invitat avem o mică surpriză. Pentru că aici avem un realizator și un prezentator de televiziune care s-a ocupat, se ocupă de treaba asta, vrem să-l supunem unei probe. Tu îl vrei prezenta crinul pe Dani Linca? Închipuiesc că nu sunt eu aici. Ești tu, Dani Linca urmează la cântat, dar vreau să-l prezinți așa, băi, deci într-un fel să mă râd. Adică haios, mișto. Adică stați așa. Dani Linca ne cântă la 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 și lulul. Știi, frumos, adică găsești tu niște chestii. Pentru treaba asta, ca să te vezi frumos la televizor, tu, Ilinca, tu nu știi nimic. Tu du-te de aici. Fii atent, Crin, fii atent că este o conspirație. Deci, este o conspirație, noi suntem da? Doi. Atenție, fii atent, ține minte. Da, da, da. Mai du-te un pas mai în față, stai acolo. Camera, să-l vedem cât e el de mumos, până pregătesc eu surpriza, da, pentru mumos. El, da? Camera pe maestru Crinu, da, bun. Răspuns, stai grijă, treaba ta. Păi eu ce să spun acum, dacă mi-e să prezint într-un mod cât se poate de caragios? N-am început încă. Dar ești la televizor, nu ești la... Aoleu, ce televizor. Băi, nene, unde ți-e fața, mă? Asta e alb negru, sigur nu mă văd bine. A, nu, cu fața mai spre la bine, așa. Deci, iată, pregătește-te. Aolea. Și tu ne zici de Dani Linca. Ia să vedem. Ce închid în sec, în primul rând? În primul rând, închid în sec, că la bine ar putea să mai muști din acea lămâie. Pentru că deja nici nu mai poți să mai vorbesc. Ești în direct, frate, te vede lumea că închid. Mai închide. Bun, eu trebuie să prezint, da? Te rog. Următorul invitat, ce urmează să vină aici în fața dumneavoastră, este unul cât se poate de cunoscut, cât se poate de iubit. Uite, aici nu știu ce să mai spun aici, pentru că inspirația... Să citești asta, mă. Păi, ori citesc. Nu știu, combină. Să încep emoționant ziua micii, poartă sentimentul meu fascinat. Trăiesc pentru că am o mamă. Ce eu zici, așa trebuie. Ce zici să-l prezinți ca eu și tu citești de mamă? Pe uita, mamă, pură să citești de mamă. Na, eu ce să fac acum? Dani Linca, te iau împreună cu mine să citim împreună de mamă. Zorile, da? Hai să da. Zorile se par. Ia să vedem. Scorpion, se pare că îi acordați mai mare încredere partenerului de cuplu și discuțiile în contradictoriu ori să discuți... Dă și-mi o gură măcar. N-ai voie, dar miroși așa, dar nu știu, filea. Ia vezi aici la perfect ce spune? Auzi, o zi plină de evenimente de tot felul în care vă este afectată mai ales relația amoroasă. Așa, că nu te auzi, stai pe vorba, așa, auzi, ia să vedem. Da, te-am dat mai tare, zi. Ia să vedem, acum ne auzim. Răbdarea este absolut obligatorie. Stai puțin că scrie aici jos, stai greșit, uite. La bine, tu vrei să mă încuci neapărat. Doar astăzi ai pachetul, da? Dani Linca. Hai să-i dăm voie să facă treaba asta. Gogule, zi. Doamnelor și domnilor, vine alături de noi pentru a vă cânta Dani Linca. Îi trămâi și tu în televizor să te vadă lumea. Să intrăm amândoi. Doamnelor și domnilor, bună ziua. Dar și bine v-am găsit. Dar dă-te mai încolo, că n-avem loc amândoi. Ei, dar plasma asta e stricată aici. Auzi, băi, noi a găsit televizorul ăsta așa mic înainte. Erau de alea diamant. Mamă, uite ce asta era un televizor. Asta se poate pune pe perete. Noi suntem cam mari pentru televizorul ăsta. Scoate televizorul. Și cântăm cu Dani Linca. Dar să nu fie parte. Auzi, stai așa, vreau să cânti. Vrei să cânti la televizor sau să cânti așa? La public. La public, ok. Zi.
Viață cât ești de frumoasă, când petrec cu neamul meu. Când pun prietenii la masă, ui pe lume tu ce-i greu. Că dacă avem sănătate, nu ne pasă de nimic. Pere ne facem pe toate, mai trăim și noi viața un pic. Uite cât mă simt de bine, mi-e drag viața s-o trăiesc. Cu neamul pe lângă mine și prietenii care mă iubesc. Umpleți fraților paharul, haideți să ne mai cinstim. Să ne cântem lăutarul, ceva să ne înveselim. Să bem bine ce ca gheața și o sârbă să jucăm. Să ne prindă dimineața, de aici până mâine nu plecăm. Că că-mi place omenia, vinul și cu dragostea. Cântecul și veselia, că-mi bucură mie inima. Petrecem în astăzi seară și-o-mi vedea mâine ce-o fi. De-o fi bine mai chemiară, neamul și prietenii. Țin cheful o săptămână și nu-mi pare rău deloc. Că gastit o să-mi rămână, dar ia vreau să beau, să cânt, să joc. Măcar că sunt în putere, să muncesc și să fac bani. Vreau să trăiesc cu plăcere, noroc, sănătate la mulți ani. Dacă avem sănătate, nu ne pasă de nimic. Perele facem pe toate, mai trăim și noi viața un pic. Uite cât mă simt de bine, mi-e drag viața s-o trăiesc. Cu neamul pe lângă mine și prietenii care mă iubesc. Țin cheful o săptămână și nu-mi pare rău deloc. Că gastit o să-mi rămână, dar ia vreau să beau, să cânt, să joc. Măcar că sunt în putere, să muncesc și să fac bani. Vreau să trăiesc cu plăcere, noroc, sănătate la mulți ani. Mulțumim, Dane! Acum îl pune pe Crinu să cânte pentru că... Nu e o farsă, sigur. Înțelegi? Ci că să-i păstrezi lămâia aia la Binia pentru acum? Că... Nu da. Acum, mai după, încolo, după. Înțelegi că... Gata, o pun deoparte așa să nu... Nu poți să cânti cu cât leșul uscat. N-ai cum. Înțelegi? Așa este. Mergem mai departe, doamnelor și domnilor. Mai avem provocări cu invitații noștri, câteva provocări. O să vedeți la momentul potrivit pentru fiecare ce am pregătit. Și bineînțeles că ei vor fi așa un pic, nu știu, surprinși puțin zis, pentru că noi am aflat niște lucruri despre ei. O să vedeți ce lucruri am aflat. Până atunci însă să ascultăm. Da? Meșterică, zi-mi în trei vorbe. Cum îți bei tu cafeaua dimineață? Ce stil ai așa? Nu prea beau cafea dimineața, dar și când o beau, o să o beau cu prietenii, cu siguranță. Și eu m-am găsit să te întreb pe tine, Toma, tu care nu bei cafea. Care nu beau cafea, da. Da, de cântat cântăm. De cântat neapărat cântăm. Zi! Lord.
ce, să petreacă și să joace, să cânte, să chefuiască, viața frumos o trăiască. Astăzi că e sărbătoare, sus paharul fiecare, prindeți-vă toți în joc, sănătate și noroc. Omule, ce mult trudești, ce tot strângi agonisești, strângi averi și-ți faci palate, nu gândești la sănătate. Hai, omule, bea mănâncă, tu nu vezi că viața-i scurtă, merită din plin trăită și de tine prețuită. La mulți ani și sănătate, lasă răul la o parete. Trăiește în veselie, cu oameni de omenie. Auzi, mi-a scris un telespectator că a zis, domnul Jul, aia cu televizorul nu prea s-a văzut și i-am trimis înapoi mesaj, păi e pe lămpi, la până să încinge, trebuia să țină momentul mai așa. Așa până se încălzește, da. Până se aprinde, durează. Ce zici tu, Florica? Microfon, ia un microfon, te rog frumos. Mileu și peștișorul de pe televizor. Casă, și că am văzut și la americani într-un film săptămâna asta, și americanii aveau un mileu pe televizor. Și un peștișor, pe așa, da? Da, nu e chestie. Zăbavă? Ia vino cu acest zăbavă. Prezent. Băi, tu ți-ai făcut vreodată etimologia cuvântului tău, de familie, numelui tău, e zăbavă. De ce te cheamă zăbavă, fată? Păi după mine trebuie să mai așteptați un bob zăbavă ca să ia ceva. A, deci te lași așteptată, va să zică. Ei, mi se pare corect. Am înțeles. Deci cei care aveți de-a face cu zăbavă, nu din prima așa, mai... Mai cu răbdare, mai cu răbdare. Da. Cântăm un cântec frumos? Bineînțeles. Vreau să-i mulțumesc doamnelor și domnilor Camelei, Conobici, Vulpoiu, pentru că astăzi te-a ajut. Am și eu un cadou. Te rog frumos, păi am rămas în urmă, mă lăsați așa? Eu am crezut că e pentru mine. Eu am crezut că acel cadou e pentru mine. Ce ai, ai florile ei le-am dat. Și floricele mi-au dat. Nu, sunt pe masă. Le-am pus pe masă. Vă urez încă o dată la mulți ani și să ne fiți alături viață lungă. Mulțumim frumos. Haideți să ascultăm numai un bob zăbavă cu zăbavă. Zi! Thank you.
frumos! Vreau să le dau un sfat telespectatorilor. Deci, fraților, uitați-vă în ochii mei. Nu beți cafea cu sare dimineața numai în caz de extremă urgență. Eu n-am băut și... Deci ascultați-mă pe mine. Și să fiți oareși cum pe acasă. Deci nu accesați la treaba asta. Deci eu nu vreau să vă spun, nu vreau să vă povestesc că nu e locul. Poate facem o emisiune separat. Ce se întâmplă în corpul uman, că tot ați văzut circulă pe Facebook. O extorsiune a decantamentelor. În corpul uman când mănânci mămăligă. Ce se întâmplă în corpul uman când servești ghimbir. Nu vreau să vă spun ce se întâmplă în corpul uman când bei cafea cu sare. Domnul Jul, pe mine m-ați păcălit pentru că eu nu am băut suficient aseară. Ca să deci vrei, ai mai multă. Nu, păi nu. Asta Alexandra, mai multă băutură. Te rog frumos să te pregătești în fața colegilor tăi. Și înainte de a ne cânta să ne spui și tu scurt cum bei cafeaua dimineața. Ei, din păcate pentru dumneavoastră nu beau cafea dimineața. Nici tu, fată. Nici eu. Dar ce bei, papa? Nu poate bei altceva? Nu sunt băutoare de cafea. E adevărat, beau cât un ceai de tei, așa, sau de... Da, dar vezi că ăla liniștește. Păi tocmai vreau să fiu liniștită tot timpul. Așa mergi eram și eu când era mai mică, dar acum ar fi da, mai mare. Ia acum la vine ca să ne arate că vezi, doamne... Aproape 8. Am domnul! Bă, la atât trebuie gravidele. Păi și ce ai, fetiță sau băiat? Cred că fetiță. Nu se vede foarte clar, dar eu zic că e fetiță. Nu, nu, nu. Așa că zice în direct facem treaba asta. În câte luni ești? 5. În 5 luni? Uită-te în ochii mei. Și jurăm iubire! Băiat? Să fie? Vă arăt o poză cu... Da, cu... Dragoș, cu tata, cu, cu mamă. Nu, fată, să știi că... S-ar putea să faci. Păi inima și-a păsit pe tău. Până acum mi s-a spus că voi face băiețel pentru că nu m-am schimbat deloc la față. Ei, nu-i regulat. Nu mă cunoașteți atât de bine să vă dați seama dacă m-am schimbat sau nu e adevărat. Dar eu zic că nu, acum nu ține contează. Acum să spună Julică ceva, un semn al meu. Uite, eu-s rotundă și-am băiat. Nu, Lavinia, ți s-a cam lăsat puza, să știi. Asta ne aici? Da, da. Ți s-a ca lăsat buza, deci, fetiță, hai să-i cântăm fetiței Alexandrei viitoarei mămici un cântec, bineînțeles, da. Cu ea, da? Da, sigur. Fericită sunt pe lume, te-am pe tine lângă mine.
Mulțumim, Alexandra. Ai zis că ai 5 luni? Da. Peste 4 luni o să ne anunț că o să ai o fetiță frumoasă care o să semene cu tine, să străiască. Dar n-ai fost să Alexandra, dar nu știi pe Dragoș. De ce zici că va semăna cu mine? Păi așa spun eu, că am prevăzut o treaba asta. Și așa va fi. Da, pentru dar că de tu obicei, ai participat mai mult decât fetițele el. Fetițele seamănă cu tații. Nu, la de tine obicei, nu va fi da, cazul. Nu? Deci fiți atenți. Am dat un microfon Floricăi Jinga. Florica Jinga, doamnelor și domnilor, a trecut la viața ei prin fel de fel de peripeții, una mai nezdravănă decât alta. De ce? Pentru că Florica Jinga este o persoană exuberantă, o persoană liberă, o persoană care e pe picioarele ei cum ar veni și când are de ales, alege numai și numai cu mintea ei. Ce-i place ei, nu-i treabă nici cu tine. Veniți lângă mine, doamna Jinga. Și eu și lângă dumneavoastră. Vreau să văd ce spui tu așa. Când spui în primul rând și în primul rând ce arome îți plac. Multe arome. Uite, eu, de exemplu, mie îmi place aroma de ciocolată. De ciocolată. Îmi place și mie și de ciocolată, de lămâie, de vanilie. Deci de fructate, doamna Florica. Poftim? Da, fructate. Și eu sunt tot cu fructate. Și când te duci de cumperi așa, pe unde cumperi, pe la oprești la benzinărie să faci plinul, să nu știu ce, și vrei să te mai îndulcești, te arunci așa cu ochii direct în ce vezi din față sau... Jo, ce vrei tu să spui? Eu nu știu ce... Păi povestește-ne ce ai făcut în... Unde ai fost tu, da? Și te-ai dus să alegi niște bombonele de alegurii să te îndulcești. Și ce anume... Și ce ai ales și ce a zis ăla de la benzinărie. Eu ți-am spus e lucrul ăsta, cred că cu... Nu, dar alege uite din astea, uite, la Vinia ține aici, acolo alege ce-ți place ție. Asta e cu fructe, asta puteți e cu vanilie. N-am ochelari să le văd. Dar pipăițile, doamna Florica, nu, că ce ți-a spus voi aici, Andrei? Nu, după eu zic să le las pe amândouă. La Vinia astea vă sunt de trebuință și astea nu mai de astea-i plac ei. Nu mai nu, haideți să spunem telespectatorilor despre ce e vorba. Te rog, fiți atenți. Vai de mine. Nu știam de ce acea reclamă pe televizor, că tocmai venisem din pauza publicitară. Da. Să vă spun. Eu de obicei când îmi pun motorile la mașină, intru să plătesc și mi-au o gumă, o ciucalată, cum spui tu, o bombonică, ceva așa. Și mă duc la o benzinărie undeva pe centura Ploieștiului. Rețin foarte bine unde mă duc. Păi dacă ți-a rămas în carul. Mi-a rămas, crede-mă. Da. Și mă duc eu frumos, plătesc și zic, vreau și eu niște bomboane. Și mă uit pe... Ai văzut că toate s-ar... Le au acolo în față, și da. Colorate și frumoase. Și eu zic, vreau de-astea. Zic, are miros de are gust de vanilie? Mă rog să mă uit odată așa la mine, zic, nu, da, asta, da, dacă are gust de vanilie. Numai. Nu, îmi plac mie. Da. Ăla șade ce șade și face la mine la ureche. Doamnă, sunt prezervative. Vreau să vă spun, am zis că pic jos, zic, domnule, zic, îmi cer scuze, zic, dar eu am mai luat... Domnule, te-o mai fi și cunoscut omul. Nu știu dacă m-a cunoscut, dar... Și tu țineai una lăsus și lată și mare, vreau cu vanilie. Dar știi ce s-a uitat el la mine când eu am zis, are gust. Păi da, uite-mă și eu mă știu. Și el s-a făcut niște ochi la mine. Și când i-a spus, măi, dar crede-mă, îmi cer că nu le cunosc, că n-am avut nevoie. Eu te-am spus, mică, ce faci, fată, după ce te-ai fălcoasă? Tot de vanilie. Tot de vanilie. Păi nu, fii atent. Ăsta n-are floricele. Te rog frumos să-l aveai și floricele. A, deci trebuie să aibă și floricele. Zic la finiu. Da, nu ale. Da, e elit. Adică e... Da, e de elit. Deci eu mi-închipui de acel bărbat de la casă, o fi zis, ce mai că face asta cu, ea, cu ele de-o prea nu fac? S-a dus la nevastă asta și i-a povestit acasă, a venit Jinga, Florica, cu tare și a făcut gust de vanilie și nu știu ce. Eu le-am povestit vouă de mult, de când erai cu... Dar noi am ținut minte, vezi? Doamne, nu știam ce s-a întâmplat cu vanilia. Pentru că te văd că înghiți în sec. Nu înghiți în sec, nu înghiți în sec! Se pune să cântești după care te duci cu Lavinia după parafat. Dar are gust de vanilie? Da, e! Lasă-mă un pic! Te rog frumos! Doamna Popurțac se uită la noi, da. M-a transmis vouă multă sănătate. Îi dedic următoarea melodie și o prietenă de-a mea din Cipru, Nina, se uită acum la noi și iară doamna Elena Chirilă de la ea și doamna Aurica Alexandru. Le pupăm pe toate și melodia, vreau să vă spun că e în prima audiție, sper să placă. Ia să ascultăm! Thank you.
și Gheorghiță, stă la poartă pe băncuță. Gârbă o fi cingână durat, toată lumea l-a uitat, măi. Cu ochii apea mai vede, lângă el un câine șede. E un câine de pripas, doar atât i-a mai rămas, măi. Singurătatea e mai neagră decât noaptea, singur să trăiești, omule, nu-ți dorești, măi. Dacă are un colț de pâine, jumătate îl dă la câine. Când bucata e mai mică, mai bine el nu mănâncă. Și-o dă toată câinelui, că-i ca și copilul lui, măi. Dacă nu l-ar fi avut, ar fi murit de urât, măi. Singurătatea e mai neagră decât noaptea, singur să trăiești, omule, nu-ți dorești, măi. Moșu vecine, când noi mai fi eu pe lume, să iei câinele la tine, că las singur el pe lume. Eu știu că singurătatea e mai urâtă ca moartea. N-ai cu cine vorbi, parcă ai fi mort printre vii, măi. Singurătatea e mai neagră decât noaptea, singur să trăiești, omule, nu-ți dorești, măi. Singurătatea e mai urâtă ca moartea, singur să nu fii, parcă ai fi mort printre vii, măi. Mulțumim frumos, Florica. Atenție la arome, da? Pe unde te duci? De atunci, acum, de să că... știi că am fost foarte atentă și m-am uitat foarte atent la ceea ce cer. Corect. Dar încă o dată spune foarte adevărat că mi s-a întâmplat. Erau așa de colorate și păreau exact niște bombonele. Păi da, mă, că ăștia le fac colorate ca să te atragă, nu? Mamă, da. Și alea sunt cu arome, să știi. Probabil, nu știu să ne spună cine le-a folosit. Mergem cu Cristina pe unul mai departe, doamnelor și domnilor. Ce coadă ai mai nebunit? Cine ți-a făcut treaba? Vă place? Da, bineînțeles. E o prietenă bună, dar mi-a făcut-o, întotdeauna mi-o face și mulțumesc frumos pe această cale. Te rog, Camila. Jur, pentru că tot o să cânte Cristina, să-i mulțumim mamei Cristinei pentru plăcinta bună care face de fiecare dată și... Care a băgat la vine, Ania, așa, da. Vă mulțumim, doamnă, vă dărim toată sănătatea din lume și să știți că plăcinta este super, super bună. Mulțumim și noi. Mulțumim, mama lui Cristina. Și eu vreau să o salut pe mami, o pup, pe băiatul meu, soțul meu, colegii mei de facultate și toți consătenii mei de la Comișani, că se uită la noi. Păi atunci să le facem dedicație următoarea melodie, da? Zi! Măicuță, să nu mă dai, măi, dacă mă cere Mihai, măi, peste mama urât, măi.
și mult pământ, măi. Tu m-ai ținut sub o floare, el mă scoate pe o oare. Tu mamă m-ai alintat, el mă scoate la rad, măi. Tu m-ai ținut sub o floare, el mă scoate pe o oare. Tu mamă m-ai alintat, el mă scoate la rad, măi. De când slugă la bogat, măi, mai bine lângă sărac, măi. Și să fiu cu cine mi-e drag, măi, tot mai bine la sărac, măi. De când se ară pe obor, mai bine în odor. Și dorul cel port în sân, să-l postolesc cu un bun, măi. De când se ară pe obor, mai bine în dor, și dorul cel foarte sân, să pot să le spun bun, măi. Nu-l ia mamă pe Mihai, măi, are căruță și cai, măi. De mănânc la două zile și trăiesc singură în lume. Bogatul să ia bogată, că eu sunt fată săracă. Orice ar zice, orice fac, mă mulțumesc pe bogat, mă. Masa nu mi-o întipni, noaptea nu să pot dormi. Și mi-o plânge inima, mea, o să mergem mai departe, doamnelor și domnilor, cu încă o Cristina, dacă pot să zic așa, Cristina Ilie, care este aici. Câți ani ai fost, Cristina? Am 20 de ani. Ai 20 de ani? Nu pare a 20 de ani. Par mai mică, nu? Mai încurșit-o aromele din când în când. Se spune la ora aceasta? Ce te-ai doamne, doamne, doamne. Nu, mă refeream la, uite, ai mâncat vreodată tort de mămălică? Sincer, nu. Eu o să mănânci asta, ca să abia aștept. Înainte de a ne cânta, dacă vrei să saluți pe cineva, poți să faci lucrul ăla. Sigur, vreau să îi salut pe toți cei de acasă, pe părinții mei, pe prietenul meu. Doamnei Camelia Conovici, am adus și eu un buchetel de flori, dar o să îl dau apoi, ca să nu mai trec acum prin cadru. Și, nu știu, să dăm drumul muzicii, nu? Să ascultăm, zi! Știu cât mai mult de vremea care a trecut, de vremea care a trecut, măi, măi. Vreau să știu, măi, puța mea, cum era în vremea ta, măi, măi. Că vreau să știu cât mai mult de vremea care a trecut, măi. Floricele, cotam cu mâinile mele, cotam cu mâinile mele, măi, măi. Poale mândre, înflorate, de tine astăzi curtate, măi, măi. Și e cu floricele, cotam cu mâinile mele. Muzica.
și feciori, îmbrăcați de sărbători, îmbrăcați de sărbători, măi moi. Și cocora sunt răcute, cu băieți și fete multe, măi moi. Sunt mândre și feciori, îmbrăcați de sărbători, stai aici un pic, nu te miri. Ia intră și Cristina, tu cu mine. Ia microfonul, cealaltă colega ta. Cristina, când a făcut maică ta prăjiturile, a pus ceva în ele? Eu cred că ai da, uitat. Multă dragoste a pus. Fii, uite-te ce e. Să mâncați și dumneavoastră. Ia vezi, ție cum stai, ce? Wow. Mamă, ce cap frumos ai, cal meu. Rotund. Păcat că e televizorul urât. No, doamne, iluzia. Irona, fata cu pălărie. De unde ești tu, fată? Din comuna Corbi, județul Argeș. Ești din Argeș? Da. Din Corbi? Da. Corbi mari sau Corbi mici? Corbi de piatră. Unde-i mănăstirea? Corbi mari sau Corbi mici? Deci e bine câteodată să-mi dau palme, să-mi dau șuturi, sigur, să aia. Deci eu zic Corbi mari și Corbi mici. Ia loc să mă salveze, să zică și ea după acolo. Nu. Corbi de piatră. Și Corbi de piatră până Argeș? Este o mănăstire, Corbi cu de piatră. Puți. Da. E? Aici ați merit. Știu și eu ceva, vezi? Și portul meu fiind, fiind de Jina, comuna care se trage din Jina, Sibiului are mici interferențe de mușel, după cum vedeți mărgelele de pe ie. Și când stă la fel de astea de ciobănie? Da, de ciobănie. Păi ia să ascultăm, da? Cu siguranță. Ia zi, frate, dă-i cuplei. Bravo, bravo.
Bravo, Ilona, foarte frumos, îți mulțumim mult, ai o voce frumoasă, o voce deosebită și văd că și ești dezinvolt, așa, pentru vârsta ta. Ești și mare! Minunat. Peste câțiva ani, uite așa, o să vii la noi de data aceea fără pălărie și tot așa, înțelegi? Bun. Am ajuns, doamnelor și domnilor, la Alina Coman, care este fica sărbătoritei noastre și anume a Cameliei Conovici Vulporiu. Vrei să-i transmiți ceva așa frumos mamei tale, Alina? Păi, din partea băiețelului meu, la mulți ani, și tot nu înțelege nici în momentul ăsta cum ar putea să fie bunica odată la televizor și în același timp în casă lângă ea. I-am își pune întrebări din astea, nu? Bineînțeles. Avem o altă generație. Totdeauna pupă televizorul. Te cred. E clar. Este cel mai mare fan al meu. Pe mine m-a văzut nepoată mea în reluare și nu, deci adică închipuiesc cum fac copiii față, adică se uită la televizor și pe urmă se uită și pe fotoliu, știi, și adică... Unde nu, e, domnule? Și arată, nu zice nimic decât arată, adică, frate, cum... Da. Apropo, ieri de ziua bunicii s-a pregătit cu ceva coi furtinele, cu Spider-Man, ca să aibă toți invitații, dar a zis că eu nu le scot până la urmă, că... Sunt cam puține și aici sunt cam mulți și nu cred că mi-ajung pentru tot. Da, a fost așa darnic și l-a dat nepoțelului celălalt, care știa că oricum nu o să-l dea nimănui. Deci era clar că o să fie acolo pregătit. O să fie direct la David și a împrumutat așa, să fie sigur. Auzi? Eu, știi ce, eu mă uit la tine așa și, băi, deci sunt invidios pe tine, mă. Mănânc așa din joi în pași, nu? Poate, deci tu n-ai mâncat de sărbături, n-ai... În weekend doar. De când mă duc la mama, din când în când așa, și te duci odată la... O dată pe săptămână. Păi eu zic așa, să ne cânte Alina Coman un cântec, să mai dăm și noi să facem puțin jogging, să facem... Vreți să mâncați prăjiturile, de-aia. Nu, eu mănânc după emisiune, că am văzut că au ceva special și trebuie să fac ca Lavinia pe la televizor, înțelegi? Ea e doi în unu, televizor în televizor. Alina, scena ți aparține. Doamnelor și domnilor, cu aplauze să cântăm și să mergem înainte! Când la tine mă gândesc, mama mea, mă cuprinde un dor firesc de dumneata. Și-oricât de departe aș fi, îmi lipsești, mai mult te voi prețui, ce dragă mi-ești. Aș vrea să fiu lângă tine, că-mi duci dorul în suspine și-n lacrimi spui la oricine că plecă de lângă tine. Mi-amintesc ca ta privire, mama mea, când ne jucam eu amintire, mama mea. Ne vecheai în pătătură, mama mea, și ne privei toți cu căldură, mama mea. Dar când ziua se sfârșea, cu grijă mama ne strângea, de-avam parte de o durere, doar ea ne dădea mângâiere. Știu că ți-a fost greu, mama mea, am și eu vlăstarul meu ca dumneata. Ți-a fost greu până am crescut, mama mea, și ne-ai dat tot ce-ai avut, mama mea. Mamă cu sufletul bun, te rog din inimă acum, de te-am greșit cu ceva, să mă iezi, măicuța mea. Mamă, când ești lângă mine, în viață-mi este mult mai bine. Am la cine să mă duc, îi spun durerea și îi să plâng. Un cântec emoționant, uite că am făcut-o să trăiască puțin clipa să...
Păi smulgem așa o lacrimă în colțul ochiului, da, cred că au fost mai multe. Ai copii minunați, nepoți minunați, să-ți trăiască. Sigur. Și să Doamne, ajută la toată lumea să trăiască. Da, Dănuțe, cântăm, tati. Cântăm, cântăm. Luăm microfonul și o să cântăm așa vreo... zic așa. O să cântăm așa până ne gândim noi la o provocare cu Dan, cu Cristina, cu Daniela și cu Zăbavă. Și ne gândim la o provocare pentru Camelia, pentru Camelia Conoviș-Vulpoiu. Trebuie să vedem că avem mai multe chestii, să vedem de unde o apucăm. Dar până ne hotărâm noi, să mergem cu cântec, da? O să spun deci, și eu... Dani Linca, Cristina Mihaela, Daniela Voiculescu și Daniela Zăbavă. Zi, o să spun, melodia asta este special pentru nașul meu, că eu m-am căsătorit anul trecut, așa. Mai târziu, dar să-i dea Dumnezeu sănătate și luna așa, mulțumesc frumos, să trăiască mulți ani și o să-i cânt și băiatului la nuntă și că o să aibă și el la nuntă. Tot așa e poveste, poveste lungă, legătură mare, dar oricum, special pentru nașii mei. Zi! La noi să curgă vinul în pahare, nașule, că e pentru fiecare. Curge vinul din butoi, măi, nașule, hai, nașule, bea cu noi. Uite finul cum mai joacă, nașule, parcă ar vrea să te gândirea. Joacă, nașule, nu sta, hai la cura mare, că ai fost crai la viața ta, cât ai fost în stare. Ai iubit ce ți-a plăcut, mândre tinerele, azi vine finul la rând, tu te uiți la ele. Joacă nașul în găpinul, păi cheamă pe năbutari, nașule, s-aruncă pe ei cu bani. Dă banul nenumărate, nașule, că e om de bază în sat. S-aruncă cu sutele, mă, nașule, să-l vadă mândrele. Joacă nașul de nu sta, hai la cura mare, că-ai fost crai la viața ta, cât ai fost în stare. Ai iubit ce ți-a plăcut, mândre tinerele, azi vine finul la rând, tu te uiți la ele. Joacă nașii, nașule, lângă ei cu toți nunetașii, chiuiți cu toți odată, nașule, astăzi seara o pace mălată. Joacă nașul, nu sta, hai la cura mare, că-ai fost crai la viața ta, cât ai fost în stare. Ai iubit ce ți-a plăcut, mândre tinerele, azi vine finul la rând, tu te uiți la ele. Dar eu zic, nașule, așa, ascultă-te la mine, nu te da, nu te lăsa, eu mă uit la tine. Că ești tânăr și în putere, iubește și joacă, nu lăsa pe lângă tine viața ca să treacă. Șosul vine acolo jos într-o grădină, pe cărarea spre izvor m-a întâlnit cu un fecior. Oaie verde, șosul vine acolo jos într-o grădină, pe cărarea spre izvor m-a întâlnit cu un fecior. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, pătate la timpul lor. Nu lăsa clipa să treacă,
ochii de avanos, cu bujori în obrăjor, simți că mă prind fior. Era mândru și fălos, cu ochii de avanos, cu bujori în obrăjor, simți că mă prind fior. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, pe toate la timpul lor. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, pe toate la timpul lor. Sărutat cu foc, inima-mi sărea din loc. Când în brațe m-a cuprins, focul dragostei s-a prins. M-a sărutat cu foc, inima-mi sărea din loc. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, pe toate la timpul lor. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, pe toate la timpul lor. Să împlinim, să mă iei la casa ta, tu al meu și eu a ta. Hai, necuță, să fugim, iubirea să împlinim, să mă iei la casa ta, tu al meu și eu a ta. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, pe toate la timpul lor. Nu lăsa clipa să treacă, dragostea să o întoarcă. Este o vorbă din popor, la timpul lor. Omule, în viață cât ești, bucură-te că trăiești, fiecare zi s-o prețuiești. Că nu știi ce aduce ceasul, bucuria sau necazul, două vieți nu ai cum să trăiești. Lasă ura și mânia, sănătatea-i bogăția, prețuiește în viață și trăiești. Că degeaba sănătate, spune-mi omule, cu ce te alegi? Uiți de viață, uiți de toate, alegi ca să-ți faci palate, la tine nici nu vrei să gândești. Alegi din zor până noapte, că vrei să le faci pe toate, omule, spune-mi cu ce te alegi. Că nu trăiești cât pământul, într-o zi îți vine rândul, dar atunci degeaba te căiești. Că nici averea, sau tu și n-ai cum să-i plătești. Uneori lași bogăția ca să-ți fure omenia, și pe fapte tu nu mai pui preț.
ți-a atins scopul în viață. Păzești omul bun pe față, spune-mi omule cu ce te alegi. Nu uita că omenii ai mai de preț ca bogăția, și toate în viață au un preț. Nu gândi că ai de toate, toți plătim cu aceeași moarte, și atunci n-o să mai ai de ales. Bravo, bravo, bravo!
Doamnelor și domnilor, iubiții mei telespectatori, avem aici pe Camelia sărbătorita noastră, care, dați-i un microfon, o să guste, o să încerce aici de adevăratelea tortul nostru din mimiligă. Deci, mama mea. Camelia, uite, fii atent, am făcut o mămăligă în formă de tort și am tăiat blatul, da? Deci uite, blatul ca la tort, da? Frumos. Ți-a făcut ceva mic? Nu, fac. Te-am deranjat cu ceva. Fii atent, am făcut o omletă groasă, cu brânză, cu ceapă, cu ardei gras. Să știi că țin post. Mămăliga e de post? Da, dar restul nu. Am pus un strat aici de brânză din asta de cremă de brânză. Wow, o nebunie, am pus omleta. Pe urmă am mai pus iar un blat. Deci să știi că eu nu vreau să mănânc orice așa că... Fetiță, dacă Jul îți garantează, am mâncat la bine și n-are nimic. Uite, înțelegi? Măi, după ce pui straturi, straturi... Să știi că plec de aici. Bine, nu-i problemă, înțeles. Ne facem că n-am văzut. Da? Mă mâniga e chiar. Deci nu-i știi că e de la turbulență. Uite, eu l-am tăiat, l-am secționat deja. Uite-l, mă, când te uiți la el așa, aole, zici că e tort, mă. Ia uite-l, mă. E tort, frate, mămăligă. Uite-l, mă, nu cum arată ea, fii atent, deci telespectatorii să fie pe față. Doamne! Uite-l, mă, cum se văd ele, secțiunile, mămăliga frumos, omleta frumos, șunca, uite-mă cât de bine. Nițică vanilie ai pus? Ia uite-te față. Ne dă doar la Florica, da. S-o servim pe jinga. Punem vanilie din belșug, fratele meu. Facem așa, îi tăiem cameliei, dar nu dăm când mănâncă, să mai bă, o chestie așa și... Cred că aveți milă! Vă rog eu frumos! Cred că o să cântăm în timp ce cântă cineva, o să guste camelia. Chiar, vă rog frumos și camerele mai puțin aici. Alexandra, da. Moiceanu, ia-mi... Unde ești, Alexandra? Ia, era da. Aici. Aici sunt. Să știi că o să-ți dau și ție, ca să nu poftești. Te duci tu și cânt? Da, ia, uite, ia. Dacă nu te atrage... Te duci tu și cânt? O să încerc, dar da? După ce cânt, da? Să fiu sigură că am cântat. Și ca să fie treaba bună, avem și țuică bătrână, ca să meargă toată... Asta e de la Moroieni? Da? Te rog frumos! Pregătește-te pentru cântat și Camelia Conopici pentru gustat. Zic cu play! Foaie verde, viorea, măi, măi, tot așa mi zice neica, măi, că mi-s ochii ca de stea, de i-am furat inima, de i-am furat inima, măi, măi, inima și liniștea, de nu mă poate uita, de nu mă poate uita, măi. Că dorul și dragostea îi topesc în calea sa, lume draga mea. Că dorul și dragostea îi topesc în calea sa, lume draga mea. Dar neicuța nici nu știe, măi, măi, cât de drag mi-e și el mie. Cum îndeamnă inima că tot ies în calea ta, că tot ies în calea ta, măi, măi. Și cu foc la inimioară, îl aștept seară de seară, îl aștept seară de seară. Că dorul și dragostea fac mai frumoasă viața, mâinicuță, măi. Că dorul și dragostea fac mai frumoasă viața, mâinicuță, măi. Neicuța mi-a spus așa, măi, măi, mândră când s-a înserat, măi, să cobori pe potecioare până
dincolo de moară, până dincolo de moară, măi, măi. Acolo mândră te aștept, să te strâng cu drag la piept, să te strâng cu drag la piept, măi. Și să sărut gurița, că mi-a furat liniștea, măi, mândruța mea. Și să sărut gurița, că mi-a furat liniștea, măi, mândruța mea. Am iubit și o iubit, cât pe lume ai trăit, lume draga mea. Că dorul și dragostea fac mai frumoasă viața, lume draga mea. Că sunt rele și sunt acre, dar de noror nu se spune nici că-s rele, nici că-s bune. Mai rar vezi că joacă hora de drag soacra și cu noră. Trebuie cumva să facă, una cântă, alta joacă. Noră rea sau noră bună, luați-vă soarta în mână. Nu dați buzna-n casa soacră și apoi spuneți că e acră. Dacă soacra-i ca o mamă, bună să o legi la rană. Nora-i rea și arățăgoasă, să-i băgați ceartă-n casă. La mama soacra oricât i-ar vrea bine, nora măreață se ține. La soacră nu s-ar lăsa, vrea să fie șefă ea. Noră rea sau noră bună, luați-vă soarta în mână. Nu dați buzna-n casa soacră și-apoi spuneți că e acră. Geaba-i soacra ca o mamă, bună să o legi la rană. Dacă nora-i arțăgoasă, să-i băga ceartă-n casă. Ce soacră cât de rea este nora cuiva, dar și nora va fi soacră și-o să-i spună foamă acră. De aia ce ție nu-ți place, nici tu altuia nu-i face. Vremea trece cum e gândul și-ți vine și ție rândul. Noră rea sau noră bună, luați-vă soarta în mână. Nu dați buzna-n casă la soacră și-apoi spuneți că e acră. Geaba-i soacra ca o mamă, bună să o legi la rană. Dacă nora-i arăță goadă, să-i băga ceartă-n casă. Am o mândră din alt stat, măi, dorule, mă. O muntea încă strâng
neînșelată, cea mai mândră argeșancă. Foarte mare mășie, așa cum îmi place mie. Să pun șaua pe murgu, măi, dorule, mă. După ce se lasă murgu, măi, dorule, mă. Și-am să merg la mândra în sat, să-i dau dulce sărutat, mă. De la poartă prin o gradă, vecinii să nu le vadă. Treci zborul, măi, mândruță, mă. Vino la mine cu dorul, măi, mândruță, mă. Eu și eu îți dau și ție inima bună să-ți fie. Și o să împărțim dragostea fără să știe lumea, mă. Eu și eu dau și ție inima bună să-ți fie. Și-o să-npărțim dragostea fără să știe lumea, măi. Mulțumim frumos, Crinu! Dacă tot este acolo, Cristina o să urmeze ea la cântat, în timp ce noi servim pe fiecare cu tortul nostru din mămăligă, tort care, doamnelor și domnilor, a fost așa pe inimă și pe sufletul... A avut și ghiveci cu floricici. Cu floricele, a făcut la bine un decor așa, super, a fost bun? Da, a fost, mie mi-a plăcut, nu fără mămăligă. Hai să ascultăm, dacă suntem cu toată lumea, ok, ce dăm cu play! Domnilor, o să o urmărim pe asta micuță care este
un fel de om orchestră. Care o să ne cânte la toate suflătoarele care există. Multe într-unul. Ia fiți atent. Deci, băi, la mine, în primul rând, și în primul rând, eu sunt invidios că eu trebuia să cânt la night. Mie place să cânt la night. Băi, o rugăm pe pitica să te și vezi. La piculină, și la ocarină, și la toate chestii. Ce e ăla? Un cimpoi? Și ne cânti la el? Ia să auzim. Mulțumim frumos! Doamnelor și domnilor, ne-am apropiat de finalul emisiunii. Vrem să-i mulțumim Cameliei pentru această zi minunată. Camelia, încă o dată să-ți dea Dumnezeu viață lungă, sănătate, tot ce-ți dorești să ți se împlinească. Vezi că este pe acolo, au ascuns microfoanele pe la... Ia-mi eu, n-am vrut să mă lase să vorbesc. Am văzut, gata, m-am prins. Până ne pregătim să cântăm un ultim cântec cu tine din această emisiune, doamnelor și domnilor, avem provocare pentru mâine, pentru telespectatorii noștri. Toți au animale de companie și le dau nume. Sau marea majoritate. Bineînțeles. Și vrem să vă întrebăm așa, bine, o să apară și pe pagina noastră de Facebook, Timinescu Cântec, cum denumiți animalele? Sau de unde vă vin ideile? Exact. Cum vă inspirați? De ce îl cheamă într-un fel și nu într-alt fel și tot atât. Mâine vă așteptăm la 9 fix, cu Lavinia și cu Jol, cu această provocare și cu alți invitați. Pe final, Camelia Conoviș-Vulpoiu, vă pupăm! La revedere! Să jucăm și noi. Ce frumos se unde muzica între stare inima. Hai la joc, nu
mamă pe loc, hai la joc, nu mai sta, joacă lângă fata ta. Hai la joc, hai la joc, nu mai sta, fată pe loc, hai la joc, nu mai sta, joacă lângă mama ta. Joacă, dar și cântă, nu vezi că lumea la noi se uită, să ne prindem toți ora mare, că e mare sărbătoare. Hai la joc, hai la joc, nu mai sta, fată pe loc, hai la joc, nu mai sta, joacă lângă mama ta. Hai la joc, hai la joc, n-am să stau, mamă, pe loc, uite așa, voi juca și vin lângă dumneata. Și să joc cu atâția oameni la un loc, că românușa se-mpară focul cu cântecul și cu jocul. Hai la joc, hai la joc, nu mai sta, mamă, pe loc, hai la joc, nu mai sta, joacă lângă fata ta. Hai la joc, hai la joc, nu mai sta, fată, pe loc, hai la joc, nu mai sta,